foarte dezvoltate între cele trei colonii pe care le-am amintit. With a rotary coin that says service above self. Then the four-way test is on the back. You'll know what that means. The four-way test. Just say Cele that. 4 tipuri de test For rotary. pentru rotary. He'll know what that means. Rotarien, da. Dumneavoastră știți ceea ce înseamnă. Let me give that to you. Vă mulțumesc foarte mult. Right, fine. Thank you very much. Good. Okay. Mulțumesc foarte mult. Good. Okay. Good. I'll go shut myself. It's in a different format. It won't work in the U.S. Roger. Hello there. Dacă trec soluții, dacă trece sau Vă rog să vă sculați în picioare, să ne rugăm de tot arătătoare. Amen. Ceea ce am în jurul meu mă copleșe. Pentru Constanța au făcut o cameră de salvare a oamenilor. Pentru Constanța au adus pentru prima dată 3 mașini de descarcerare în care oamenii nu-i mai tragi de picioare în cazul unui accident, ceea ce nu ne dorim absolut nimeni, le tăiem că sunt fiare și salvăm oamenii. Nu fiare ca animale, fiare în adevăratul cuvânt al lor. Avem onoarea să avem aici la Techirghiol pe primarul Nicolae Petre,
avem onoarea aici să avem aproape tot Consiliul orașului Techirghiol. Eu pentru acest spațiu minunat care ne l-a dat. E un loc binecuvântat și acest lac care ne cheamă și m-am întors în Techirghiol tocmai de aici. Mi-am făcut copilărie. Vă investez suflet și să nu uitați acest oraș. Vă mulțumesc. Doctorul Rus, diplomat. Și insigna care este recunoscută de Rotary Internațional. Celebrarea acestei ceremonii foarte frumoase. Vă mulțumesc. Domnule președinte, stimată asistență, sunt bucuros și eu și preasfințiții episcopi că domnul doctor, directorul senator, cu care ne cunoaștem de mulți ani, ne-a adus la cunoștință că aici se află o tabără de artă. M-am bucurat foarte mult, în primul rând, pentru ceea ce lucrează sufletul nostru, căci arta nu e legată de factorul economic. Omului i-a dat. Aș ruga regia să proiectăm imagine de la acest impresionant moment din viața unui artistilor plastici, deci artistilor plastici profesioniști din Constanța, imagine filmate de către operatorul George Lima. Iată aspecte de la vernisaj. Din cauza numărului atât de mare al celor care au fost prezenți, vernisajul s-a făcut în sala Nicolae Grigorescu. Și așa cum anunțase Alexandru Nestorescu, s-au dat foarte multe premii. Realmente a fost un vernisaj în care, fără ca lucrurile să fi fost aranjate înainte, fără ca unii dintre cei care au acordat premii să fi știut, s-au acordat multe premii, ceea ce denotă o anumită poziție pe care artele contemporane au început să o aibă în societate și în cetate și o anumită poziție chiar a artistului, ceea ce cred că reprezintă un moment îmbucurător. Sigur, da, de cluburi, Lions Club și Rotary Club, clubul Rotary, Fundația Sorin Calapus, partidul 3 critici și 2 artiști, de fapt 2 critici și cu
Da, se vede seară, poate doar Să aleg vinurile și Rotary Constanța. De heer Vasile Grigore, de voorzitter van de Rotary Club in Constanța. Pe directorul general Pitu de la Apele Române, filiala Constanța. Dus de directeur-generaal van het waterbedrijf district Constanța, de heer Pitu. Unitate care are o bună colaborare, sperăm noi, și foarte fructuoasă cu Aquanetul. Heeft u bijna 10 jaar een democratie, maar nog steeds niet veel te eten. Dimineața și facem o vizită la primăria sectorului unde ne aflăm, sectorului Doamnele, azi vrea la primărie, poate vă nu mai întrebare. Avem și primarul aici? Oorlog nu niet meer aanwezig kan zijn. Het is een echt specifiek Roemeens werk, een handwerk. A avut cu delegația condusă de doamna Cretan la Echilica. There is beer, wine, or champagne and caviar. Beer for everyone. Is there, who wants, please raise your hands. One hand of Toți copiii din Olanda învață să nu atât de mici, înainte chiar să meargă. Vom avea o cină. Să trăiți, domnule. Fred, please, how do you call the dogs to you? Adică așa eu se cheamă rațele în limba olandeză când vrei să le dai semință. Depinde. Deja dormule vierul. Să nu cumva să comportați. Combinați-ne să vedem ce mâncăm. Să știi pe cine ne privește. Mensen van de technische dienst. Și pentru România. En voor Roemenië. Noroc. Noroc. So Hollanda, I wish you all the best. Good luck. Bye bye.
perioada 28-29 mai la hotelul Parc Mamaia se desfășoară conferința anuală a Rotary International Club, zonă specială de extindere, România și Republica Moldova. Scopul conferinței este de a pregăti viitorii președinți și secretari ai fiecărui club din țară și de a confirma primul guvernator român ales. Primele cluburi Rotary în România au apărut în urmă cu 70 de ani. În 1939, regele Carol a ordonat desființarea cluburilor Rotary, iar ulterior dictatura comunistă a interzis cu desăvârșire existența acestora în toată zona centrală și este europeană. În România, rotarienii și-au reluat activitatea în 1992, până în prezent exizând 33 de cluburi în întreaga țară și unul în Chișinău. În Constanța, orașul ales pentru desfășurarea conferinței în acest an, există un singur club cu 33 de membri. Scopul conferinței este de a pregăti viitorii președinți și secretari ai fiecărui club și de a confirma primul guvernator român ales în persoana lui Andrei Dorobanțu. Mulțumesc întregului comitet pentru onoarea pe care mi-au făcut-o. Sunt convins că va fi mai greu decât mi-aș fi putut imagina că o să fie, dar lucrul cel mai important pe care aș vrea să-l spun înainte de a trece efectiv la treabă este că un adevăr pe care trebuie să-l recunoaștem și care intră în cărămizile din care se clădește districtul nostru este faptul că n-am fi ajuns astăzi aici fără ioc și fără eic. Totodată, la conferința din acest an vor fi luate și o serie de hotărâri privind organizarea cluburilor Rotary din România. Hotărâm mâine viitorul district din România, în care vom deveni dependenți total de către alte cluburi internaționale. La ce mă refer spunând aceasta? Mă refer că toate cotizațiile vor rămâne din acest moment în România și numai o mică parte din cotizații va pleca la clubul internațional de la Everston. It disappears, it's finished. You will have your own district. With the governor, with the Rotary office in Zurich, the official visit of this year, and as much as I know from Evanston, as far as now, only now in Hong Kong or in the... So matching grants go on, group study exchange go on, youth exchange goes on, and continue. But este primul CD din seria pe care am început-o la București. Așa, nu, stai că n-a fost pe roșu, încă o dată. Bă, uite, prinde pe așa. Nu, încă o dată. A fost frumos. A fost foarte frumos. Nene, suntem bun de tot. Da, da, da. Da. Asta ca să vă integrați să te împărcați să stați deoparte. Nu ai cum să stă niciodată. Ar fi...
Hai să fac prezentarea. Thank you.